Salutări pasionați ai motorsportului și bine ați revenit la un nou episod al emisiunii podcast Poveștile Motorsportului, podcast al Apex Motorsport News. Alături de mine, ca la fiecare episod dedicat lumii Formulei 1, îi am pe colegii mei Ionuț Timofte, redactor, editor și unul dintre fondatorii acestui proiect. Salut, Ionuț! Salut, Fabian! Salutare la toată lumea! Și colegul nostru redactor, Lucian Boroș. Salut, Luci! Salut, Fabian! Salutare, Ionuț! Bun, dragilor! În acest episod o să discutăm puțin despre ce s-a întâmplat în testele presezon de la Bahrain și o să facem o tranziție spre prima etapă ce va urma în weekendul următor, pentru că filmăm în ultimul weekend din februarie și prima etapă va fi exact în weekendul cu Ziua Femeii pe Albert Park, în Australia. Testele presezon de la Bahrain s-au desfășurat între 11 și 13 februarie, dar și între 18 și 20 februarie. Pentru a înțelege ce am văzut în Bahrain, vreau din nou să spun, și de data asta pentru ultima oară, de ce 2026 este un an de cotitură în Formula 1. Echipele s-au confruntat cu un regulament tehnic complet nou, caracterizat de o arhitectură a unității de putere distribuită acum 50-50 între motorul cu ardere internă și sistemul electric, numai cu un sistem de recuperare al energiei kinetice, MGUK. Puterea MGUK-ului a crescut masiv de la 120 la 350 de kW, în timp ce eliminarea generatorului de căldură a reintrodus pe grilă un inamic vechi, și anume turbolagul, adică încălzirea turbinei la accelerare și întârzierea livrării puterii de către turbină la începerea accelerării. Bun. Pe lângă modul Z și modul X pe care le-am discutat, s-a stabilit în felul următor pentru weekendurile de Grand Prix. Pe fiecare circuit vor exista multiple zone marcate cu straight mode, SM, în loc de DRS, iar toți piloții, indiferent de dacă au un concurent în fața sau în spate sau dacă au un concurent în jurul lor, nu contează acest lucru, ei pot activa modul X pe acele zone, și ceea ce se schimbă este că modul de depășire al bateriei înlocuiește în sine mecanica DRS-ului, însemnând faptul că un pilot va putea utiliza acel overtake mode doar atunci când înaintea unui sau la un punct de detecție este la cel mult o secundă față de adversarul din fața sa. Bun. În cele 6 zile de la Bahrain, echipele au urmat o metodologie, să spun așa, mai strictă, mai dedicată. Sesiunile de dimineață au fost dedicate corelării datelor, adică monoposturile au fost echipate cu grile masive de senzori, numite și Kill Pro Brakes, vopsea fluorescentă, numită și Flow Vis, pentru a înțelege cum interacționează aerodinamica activă. Toate acestea împreună cu, să spun așa, testarea constantă a noilor specificații de pneuri Pirelli. Sesiunile de seară, desfășurate la temperaturi mult mai relevante pentru condiții de calificări și de cursă, au fost, bineînțeles, alocate simulărilor, iar echipe precum McLaren și Red Bull s-au concentrat mai mult pe rulajul de cursă, long runs, folosind anvelope cum ar fi C2 și C3 pentru a înțelege degradarea, iar celelalte echipe frontrunners, să spun așa, Mercedes și Ferrari, au efectuat mai multe simulări de calificări și Ferrari mai ales efectuând simulări, să spun așa, ale unor situații excepționale. De asemenea, s-a testat intens, mai ales de către Ferrari, așa cum am spus, și procedura de fuel pickup, un element critic anul acesta, deoarece fluxul de combustibil nu mai este reglementat volumetric, ci în funcție de densitatea energetică, și mai ales
pentru că se schimbă în acest sezon, să spun așa, carburanții, se trece la un combustibil sustenabil. Am mai vorbit eu, de exemplu, pe pagina noastră de Instagram, arond.apexmotorsportnews.ro, legat, unde am spus faptul că diversi provider, să spun așa, precum și Petronas, încă se confruntă cu acea problemă de omologare care trebuie rezolvată până la cursa din Australia. Bun, a fost o perioadă a contrastelor majore, am văzut un rulaj impresionant pentru unii, cum ar fi noul și singurul rookie din acest sezon, Arvid Lindblad, care a parcurs un rulaj impresionant de 165 de tururi într-o singură zi, în ziua a 6-a, adică aproximativ 3 distanțe de cursă. Pe de altă parte, am asistat la un colaps extraordinar la Aston Martin, echipa din Silverstone fiind penalizată atât de problemele unității de putere Honda și de defecțiuni ale bateriei, cât și corelarea întregului power unit cu designul excepțional proiectat de Adrian Newey. Echipa a reușit doar 6 tururi, de exemplu, necronometrate cu Lance Stroll în ultima zi de teste, părăsind sachirul cu un sentiment de criză mai profundă. Ca să spun cele mai mari inovații tehnice monopost cu monopost, să începem cu scuderia Ferrari. La Maranello, departamentul tehnic a produs o capodoperă a gândirii laterale, unde punctul de atracție a fost aripa spate activă, o aripă spate mai rotativă. În general, majoritatea echipelor au folosit un sistem la aripă spate de aerodinamică activă similar cu DRS-ul, exceptând ce am mai văzut la Alpine cu coborârea, să spun așa, aripii, dar Ferrari a optat pentru un pivot central care îmi permite întregului ansamblu superior să se rătească la 180 de grade, ajungând practic cu susul în jos în modul X. Pentru a elimina actuatorul voluminos din mijlocul aripii, mecanismele de acționare au fost ascunse inteligent în interiorul plăcilor laterale. Aripa are o fază tranzitorie de 400 de milisecunde în care stă perfect vertical, comportându-se ca și cum ar fi o velă a unei embarcațiuni, iar avantajul reducerii totale a rezistenței la înaintare depășește acest inconvenient. Tot la Ferrari am mai remarcat o inovație spectaculoasă sub aripa spate, și anume aripioara FTM, și anume Flow Treatment Mode, un element din titan montat direct deasupra evacuării, iar prin acoperirea parțială a evacuării, gazele fierbinți sunt forțate în sus, cu un efect de upwash, generând o sucțiune extraordinară care accelerează aerul ieșit din difuzor, sporind semnificativ apăsarea aerodinamică. Această inovație este extrem de greu de copiat de rivalii majori, deoarece depinde de poziționarea foarte retrasă a cutiei de viteze și a diferențialului, specifică numai monopostului SF26. De asemenea, Ferrari, așa cum am spus, atât la Barcelona cât și în prima săptămână de la Bahrain, au folosit aceeași unitate de propulsie, aducând mici modificări și o schimbare a întregului power unit, bineînțeles, în a doua săptămână de la Bahrain. Mercedes, cu monopostul W17, a venit, bineînțeles, cu un pachet solid, dar încă, din punctul multora de vedere, nu numai al fanilor, ci și al jurnaliștilor, ascunde un as în mânecă ce a declanșat un adevărat război politic: rata de compresie a motorului. Bine, asta pe lângă obișnuitul sandbagging pe care aceștia îl produc în teste. Am mai vorbit și în episodul trecut despre faptul că Mercedes a găsit un truc prin care să aducă compresia geometrică la 18:1 atunci când motorul este cald, iar în același timp, FIA, asta nu am spus, a anunțat o schimbare a procedurii de măsurare, acum la 130 de grade Celsius. Inițial s-a mutat intrarea în vigoare la 1 august, însă am aflat chiar în această zi în care filmăm, deci aproape de sfârșitul lui, sau chiar la sfârșitul lui februarie, faptul că data a fost mutată mult mai înainte, pe data de 1 iunie.
Pe partea aerodinamică, Mercedes a inovat aripa față, unde deși regulamentul permite mișcarea a două elemente pentru aerodinamică activă, ei au ales să miște doar ultimul element, montând nasul pe cel de-al doilea. Acesta oferă un flux de aer mult mai curat sub monopost, iar mai mult în ultima zi au montat extensii pe partea superioară a aripii spate, amintind de modelele vechi din anii 60-70, Porsche 917 și 917K. La fel ca Ferrari, au renunțat la prizele clasice de răcire ale frânelor, preferând să aspire aerul prin spațiul milimetric dintre anvelopă și jantă. La McLaren, echipa condusă de Andrea Stella a mizat pe agilitate mecanică. Ampatamentul, adică în sine distanța dintre punți a monopostului MCL40, este cu aproximativ 10 cm mai scurtă decât limita maximă utilizată de Mercedes, Ferrari sau Red Bull. Prin acest design, McLaren a redus masiv greutatea monopostului, făcându-l letal în ceea ce privește schimbările de direcție, chiar dacă sacrifică o porțiune din suprafața podelei, care ar genera mai multă apăsare la sol. Interesant este că McLaren a ales să nu utilizeze fantele laterale din difuzor, supranumite găuri ale șoarecelui, o decizie care contrastează cu abordarea celorlalte echipe din top 4. La volanul piloților, pe volanul piloților, mă scuzați, Lando Norris și Oscar Piastri, a fost integrat și un indicator dual ce monitorizează starea de încărcare a bateriei, dar și funcționarea MGUK-ului în timp real. La, să spun, monopostul Red Bull RB22 continuă linia de agresiune a pontonului ultra strâns, prezentând un undercut atât de adânc încât abia mai există loc pentru radiatoare. Difuzorul a interpretat la extrem regula fantelor, aspirând aerul lateral pentru a sigila podeaua. Totuși, marea atracție, bineînțeles, este prima unitate de putere construită in-house alături de Ford, adică Red Bull Powertrains Ford. Deși performanțele vârf rămân totuși un mic mister, capabilitatea monopostului de a susține desfășurarea maximii a puterii electrice tur după tur a uimit concurența. De cealaltă parte, să spun așa, Aston Martin poartă semnătura clară a lui Adrian Newey prin AMR26, prezentând vizual, în exterior, o geometrie extremă pe suspensia spate. Brațul superior este montat incredibil de sus, ancorându-se direct de structura aripii spate, în loc de cutia de viteze. Totuși, geniul aerodinamic este anulat momentan de defectele tehnice ale motorului Honda, echipa nereușind să gestioneze regimul termic și integrarea nu numai a bateriei, ci și a întregului power unit cu întregul monopost. Alpina a atras atenția prin adoptarea unei suspensii față pull rod, împărțită doar cu cei de la Cadillac, și a unui actuator pe aripa spate care funcționează invers, apăsând marginea clapetei în jos în loc să o ridice. O răcire ultra eficientă și motorizarea Mercedes, ei renunțând la a mai fi echipă de uzină că Alpine era, să spun așa, partea sportivă a Renault și începerea parteneriatului cu Mercedes pentru cutii de viteze și power unituri, pare să fi scos echipa franceză din subsolul clasamentului. Williams, pe de altă parte, a adus un monopost care pare ușor supraponderal și este mai mult limitat la intrarea în viraje. Haas s-a remarcat printr-o corelare perfectă a datelor și fiabilității, mai ales Haas fiind cea mai puțin vorbită sau discutată echipă de către presă în paddock, aducând mai mult sentimentul de echilibru total a unei echipe din midfield care poate ataca echipele fruntașe, iar Racing Bulls, bineînțeles, echipa junioară Red Bull, a impresionat printr-o priză de aer gigantă și un design agresiv pe puntea spate. Bun, ca să spun așa puțin despre Bahrain, odată cu activarea modului de linie dreaptă pe liniile drepte din Bahrain, telemetria a arătat că monoposturile acestei noi generații sunt cu 8 km mai rapide în momentul atingerii speed trap-ului față de 2025.
Totuși, acestea nu mai frânează la fel de târziu. Mercedes, dar și Max Verstappen au arătat o superioritate clară atât pe porțiune de viteză cât și la frânare, mulți spunând că Max a fost cel care a început acest trend cu downshifting-ul mai agresiv și intrarea în curbe mai strânse în trepte mai inferioare pentru a, să spun așa, a facilita turbolagul și în același timp pentru a încărca bateria. Virajele 1 și 4 au fost, să spun așa, mai mult regatul rear locking-ului, iar virajele 5 și 7 au prezentat mai mult o luptă a adaptabilității. Primul sector, în 2024 și 2025, forța de apăsare uriașă permitea piloților să calce pedala de frână violent și târziu. Acum am intrat într-o era a filozofiei cercului de capacitate, unde un pilot nu poate aplica forță de frânare și bracaj 100% simultan. Deoarece aderența este șocant de mică la frânare, am văzut o schimbare masivă de la blocarea față la blocarea spate prin migrarea frânării, iar deoarece bateria trebuie încărcată, la frânare, puntea spate preia și o sarcină imensă prin frâna de motor generată electric. Charles Leclerc, Fernando Alonso, ca prin exemplu, au fost surprinși luptându-se violent cu volanul pentru a corecta ieșirile în decor prin pierderea de spate, de exemplu, în virajul 1 și virajul 8. Așa cum am spus, Max Verstappen are un avantaj prin faptul că el a, să spun așa, a făcut o frânare mecanică mai mult în fundal, apăsând mai puțin pedala, folosindu-se de acea retrogradare agresivă a treptelor de viteză. În sectorul al doilea, aici se pierde sau se câștigă cursa adaptării, bineînțeles, prin ES-uri, prin coborârea în virajul 10, deci un sector mai tehnic. Iar acest sector, tip de sector, a arătat o încetinire cu numai puțin de 3 secunde comparativ cu monoposturile din generația precedentă. Kimi Antonelli, de exemplu, a fost nevoit să retrogradeze în treapta a patra prin primul complex al sectorului pentru a menține turația ridicată, în timp ce alții, precum Oscar Piastri, au reușit să se adapteze să mențină treapta a cincea. În virajele 9-10, fără MGUH, care, așa cum am spus, care să țină turbina rotindu-se la rotații înalte, piloții se lovesc de un turbolag sever, mulți blocând și roțile în virajul 10, iar aceștia coborând, dacă eram înainte la treapta a treia, acum suntem în treapta a întâi, ținând turația peste 10.000 de rotații pe minut, făcând ca turbina să ofere cuplu imediat la ieșire. Bun. De asemenea, virajul 12 reprezintă un, să spun așa, un benchmark foarte bun pentru nou fenomen de super clipping. Pentru a asigura cei 4,5 milijuli necesari pe tur, pilotul accelerează 100%, iar unitatea de control a motorului reține până la 250 de kW din putere prin calculatorul electronic și transferă această putere bateriei prin MGUK. De asemenea, deși pedala este la podea, mașina mai stagnează în viteză, furându-se din cai putere pentru a încărca bateria. Ca o alternativă, piloții au început să folosească și tehnica LICO, Lift and Coast, ridicând piciorul de pe accelerație mult mai înainte de zona de frânare pentru a recupera energia. Iar de asemenea, prin onboard-uri, la ieșirea din ultimul viraj, chiar și piloții ce au realizat cele mai rapide tururi, nu au ținut pedala de accelerație la podea până la deschiderea, să zic așa, zonei de straight mode. De asemenea, trebuie menționat și articolul 5.12.4 din codul sportiv, să spun așa, o regulă dură care impune livrarea minimum 200 de kW în fazele de tranziție, acest lucru împiedicând echipele să folosească maparea motorului electric pe post de ajutor al tracțiunii, obligând pilotul să lupte manual cu pierderea de aderență. Așadar, ca să ajungem și la Australia, câștigătorii testelor ar fi Ferrari
prin încheierea acestora ca lider absolut, prin Charles Leclerc, monegascul fiind singurul ce a coborât la un reper sub 1.32, 1.31.992. Modelul SF26 are un ritm de curse excepțional, inovații funcționale din prima secundă, fiabilitate foarte bună și de asemenea capacitatea de a lansa perfect monopostul de pe loc, lucru demonstrat atât de monegasc cât și de coechipierul său, septuplul campion mondial Lewis Hamilton. Mercedes au construit o fundație teribil de solidă, cu o fiabilitate excelentă și un W17 formidabil în simulările lungi de cursă. Avantajul adus de rata de compresie îi transformă în mari favoriți tăcuți ai începutului de campionat, lângă Ferrari, care pot să-i numesc mari favoriți mai gălăgioși, sorusei. Săritura de la codașă la topul plutonului de mijloc pentru alpini este ceva uluitor. A acumulat kilometri masiv fără probleme tehnice majore, lăudându-se cu performanțe foarte bune din partea lui Pierre Gasly. Haas a dovedit o consistență impresionantă, iar la polul debutanților Cadillac a arătat o abordare pragmatică, monopostul protejând anvelopele, având și piloți cu multă experiență în acest lucru, inclusiv Sergio Perez, și nu a fost nici de cum un monopost genant pentru o intrare de la zero pe o grilă atât de complexă. Ca pierzător, bineînțeles, Aston Martin, marele perdant, cu doar 128 de tururi cel puțin în a doua săptămână. AMR26 rămână încă o cutie neagră neînțeleasă. Williams, un monopost care se prezintă încă greoi, pe puntea față și mai instabil, mai ales fiind pierzător la faptul că au renunțat la shakedown. Și de asemenea pot să-l numesc oarecum și pe Isaac Ajar, din nou ca fiind un pierzător, să spun așa, pierzând o zi vitală din cauza scurgerilor hidraulice, deci îl punem cap la cap cu Red Bull, pe lângă accidentul ce a limitat rularea monoposturilor de la Barcelona. Iar ce am învățat, să spun așa, ca să fie ultimul capitol de la Bahrain, este că, în primul rând, Formula 1 în acest an cel puțin se va diviza într-un campionat cu două clase. Pe de o parte avem grupul Select Top 4, Ferrari, Mercedes, McLaren, Red Bull, capabil să manevreze extrem de bine și de complex noul Power Unit, cu acest MGUK devenind cea mai importantă componentă, iar de cealaltă parte, restul echipelor vor lupta nu numai pentru supraviețuire tehnică și conservare. În al doilea rând, inovația nu a murit. Existau temeri profunde că monoposturile vor arăta identic din cauza regulamentelor prescriptive, să spun așa, iar Bahrain a demonstrat contrariul prin toate inovațiile pe care vi le-am explicat mai devreme. Ca să spun câteva reacții de la testing, Max Verstappen a fost moderat, lăudând anduranța surprinzătoare a primului Power Unit fabricat in-house de Ford și Red Bull. Cu toate acestea, a temperat așteptările pentru o victorie în Australia, indicând că echipa mai are destul de mulți pași tehnici de făcut în privința corelării, să spun așa, atât managementului intern cât și cu monopostul și piloții în sine, trecând de cel puțin jumătate de an printr-o schimbare de staff foarte drastică. De asemenea, am mai spus chestia asta și în primul, dacă nu mă înșel, în primul podcast despre acest lucru. Max a mai adus niște critici cu privire la transformarea Formulei 1, spunând că e un campionat ce acum o să pună accent mai mult pe managementul resurselor și o să pună mai mult accent pe ingineri decât pe piloți în sine. El nu mai crede că există, și mulți deja nu mai cred că există acel echilibru între piloți și echipa din spatele succesului monopostului și al piloților. Andrea Stella a abordat transparent dificultățile strategice, a expus presei experimentele masive ale echipei sale cu superclipping-ul dus până la extrem pe parcursul testelor, a explicat compromisul letal dus dintre energia stocată și pierderea vitezei brute, iar piloții săi, Lando și Oscar,
au concluzionat că aceste monoposturi necesită cu un mod cu totul nou de a se aborda, de a se gândi și a se pilota și că zilele lungi la simulator vor face diferența. Fernando Alonso a fost printre cei mai frustrați piloți din teste și pe bună dreptate. A exclamat ironic că ar putea să scoată pe bucătarul echipei să piloteze monopostul, mai ales prin curbele de mare viteză precum virajul 12. Iar team principal Mike Crack a concluzionat dureros: suntem realiști, știm că avem foarte multă performanță de deblocat, dar ne-a lipsit kilometrajul crucial. Așadar, tot ce s-a studiat în laboratoarele din Bahrain trebuie acum demonstrat în realitate, iar prima bătaie a noii ere va debuta pe Albert Park în Melbourne, Australia. Marele premiu al Australiei este una dintre, să zic așa, pietrele de temeliare motorsportului, unde prima iterație datează chiar din 1928 ca Grand Prix la Phillip Island, iar să spun așa, în formatul campionatului mondial de Formula 1, Marele Premiu al Australiei a debutat în 1985 pe circuitul stradal din Adelaide, înainte de a se muta definitiv la Melbourne, începând cu 1996. Totuși, în 2022 a existat ultima, să spun așa, restructurare masivă a circuitului, eliminându-se câteva viraje pentru a pune accent pe viteza brută și pură și lărgindu-se de asemenea asfaltul. Așadar, circuitul, dacă nu mă înșel, are undeva la 5,2 km, 58 de tururi pentru un parcurs de total de 306 km. Recordul în cursă a fost stabilit de Leclerc în 2024, 1.19.8, iar în 2025 pole position-ul a fost cucerit de Lando Norris cu un timp de 1.15.0, victorie înregistrată tot de britanic pentru echipa McLaren-Mercedes. Ca recordul absolute, Ferrari conduce la constructori, la victorii, cu 14, iar, dacă nu mă înșel, Michael Schumacher și Lex Davidson împart recordul la piloți cu 4 reușite fiecare. Circuitul are un total acum de 14 viraje, dacă nu mă înșel, iar punctele cheie de depășire vor fi, bineînțeles, au fost, acum se vor schimba mai mult, să spun așa, la sfârșitul liniei de start susțire, virajul 1, după care virajul al 3-lea, după care la intrarea în șicana rapidă 11-12 și apoi în virajul 13, sectorul 2 și sectorul 3 prezentând cele mai dificile curbe al traseului. Fiind un traseu stradal mai semi-permanent, Albert Park este renumit pentru o suprafață mai bumpy și extrem de lipsită de aderență. Acest lucru se va simți mai mult începând cu ziua de vineri, pista accelerând masiv performanțele până duminică, iar acest lucru va pune o presiune gigantică pe setările suspensiilor frontale, care trebuie să fie extrem de reactive. De asemenea, șicana de mare viteză din virajele 11-12 va arăta clar limitările noului nivel de downforce. Dacă 2025 Norris mergea flat out la peste 250 de km pe oră, anul acesta poate vom vedea chiar și corecții mari sau un lift-off mai mare. De asemenea, punctele, să spun așa, strategice vor fi alterate de constrângerile de combustibil, prin regula debitului energetic, înseamnă că piloții pornesc cu aproximativ 30 de kg de carburant în minus, iar în Melbourne apariția safety car-ului este un fenomen comun. 47 de tururi cumulate în 12 curse. Un safety car prelungit ar putea ruina planurile termice și rezervele MGUK ale monoposturilor. Ediția din 2026 aduce îmbunătățiri majore de infrastructură, și anume pasaje pietonale noi peste traseu, tribune moderne acoperite care protejează contra caniculei, fiind doar un început, prima săptămână de toamnă australă, și un sistem digital lansat de către Apple Maps care oferă o replică interactivă 3D a circuitului pentru o navigare a fanilor mult mai ușoară. De asemenea, dincolo de spectacol,
Tranziția de la Bahrain la Melbourne este umbrită de un adevărat coșmar logistic și este singurul lucru pe care îl voi spune despre chestia asta. Și anume, evoluțiile geopolitice din Orientul Mijlociu au forțat închiderea nodurilor aeriene de la Dubai și Doha, exact aproape de, după finalul testelor, anulându-se de asemenea și testele cu pneurile de ploaie ale Pirelli, ceea ce implică un risc foarte mare, deoarece anul trecut, dacă primele zile au fost mai călduroase, ziua de duminică au oferit diverse furtuni, dușuri de ploaie care au schimbat cu totul cursa. De asemenea, mii de membri ai personalului și echipamente vitale au fost rerutate prin zboruri de conexiune, iar echipele vor sosi în paddock mult mai obosite și presate de timp. Astea au fost informațiile mele, băieți, dacă aveți, bineînțeles, că aveți adăugiri. Da, aveam Mă gândeam la ce ai zis tu și ai făcut aluzie la un moment dat despre performanța foarte bună pe care Ferrari a avut-o în teste și mă gândeam cumva că istoria se repetă în cazul echipei italiene și mă gândeam la un anumit exemplu în 1987, când a fost anul în care motoarele turbo au putut fi rulate la apogeu înainte de schimbarea de regulament din 89, pentru că în 88, după cum bine știm, turbo boostul a fost limitat și de asemenea a fost scăzută și cantitatea de combustibil de la 195 la 155 de litri, iar acele motoare turbo nu au mai putut fi exploatate la maxim. Deci, în presezonul sezonului 1988, Ferrari a arătat extraordinar de bine, a fost net mai rapidă decât concurența și a spulberat practic rivalii, iar lumea se întreba cum de Ferrari, care avusese un sezon, după cum bine știm, marcat, 1987 marcat de numeroase probleme de fiabilitate, iar echipa a reușit să câștige câteva curse pe finalul sezonului cu Gerhard Berger în Japonia și Australia, de fapt ultimele două etape ale anului, pe niște circuite atipice care nu spun sau nu relevă caracterul complet al monopostului. Lumea se întreba cum de Ferrari poate domina într-un asemenea hal la startul sezonului 1988 în teste. Iar răspunsul a venit în prima etapă la Jacarepaguá, în Brazilia, când s-a aflat că Ferrari nu a rulat motoarele pentru sezonul 1988, ci a rulat vechile motoare pentru sezonul 1987. De aici această diferență colosală pe care Ferrari a pus-o în teste. Acum Ferrari nu mai rulează sau nu mai folosește acest trick, însă echipa italiană este renumită sau este recunoscută pentru faptul că rulează cu o cantitate mai mică de combustibil și cu mapări ceva mai agresive comparativ cu rivalii. În speță, în cazul de față, Mercedes, McLaren și Red Bull, că tot spuneai tu că sunt 4 echipe la vârf care, cel puțin în principiu, ar urma să se bată pentru clasamentul constructorilor și pentru campionatul piloților. Iar în altă ordine de idei se repetă cumva și istoria lui Adrian Newey, se repetă cumva și istoria din perioada Williams și din perioada McLaren, să nu uităm, pentru că Newey a făcut celebrul monopost din 1994, care a avut mari carențe odată cu schimbarea regulamentului și a fost nevoie de 5 etape până a reușit cumva să-l pună pe făgașul normal. De asemenea, trebuie să menționăm sezonul 2003, când Newey, cu acel monopost McLaren pe care am mai vorbit noi și l-am mai precizat deja, nu a reușit să treacă de acel crash test și astfel McLaren a fost nevoită să utilizeze un monopost de un an vechime, monopost cu care Raikkonen, după cum bine știm, s-a bătut la titlul până în ultima etapă la Suzuka. De asemenea, Aston Martin nu învață din greșeli, pentru că în 2023, în momentul în care au colaborat cu Mercedes, echipa a fost trasă în jos de capota motorului și de cutia de viteză a celor de la Mercedes, care nu se integrau în angrenajul tehnic al celor de la Aston Martin, iar echipa a avut de suferit pentru că n-a putut să-și extragă pe deplin potențialul maxim al monopostului. Și după cum bine știm, după cum bine vedem, ceea ce am expus eu aici, istoria se repetă și nu am cel mai bun sentiment referitor la o dominație Ferrari sau ceea ce s-a scris în ultima perioadă că Ferrari va obține un rezultat extraordinar în Australia. Referitor la istoricul etapei de la Antipolți, și Fabian a menționat câteva lucruri, iar eu voi intra oarecum mai în profunzime referitor la istoricul etapei din Australia. Într-adevăr, prima cursă a avut loc în anii 20, în perioada interbelică, însă pe atunci nu exista titulatura de campionat mondial de Formula 1.
Abia în 1985 etapa din Australia a intrat în calendarul Formulei 1 și dacă este să luăm fiecare continent în parte, Australia a debutat destul de târziu în Marele Circ, pentru că în America de Sud am avut prima etapă în Argentina în 1953, în America de Nord am avut etapa de la Indianapolis din 1950. Dar dacă este să luăm efectiv prima cursă care a organizat într-adevăr și s-a organizat după regulamentul Formulei 1, aceasta a avut loc la Sebring în 1959 și a fost câștigată de Bruce McLaren, la momentul respectiv cel mai tânăr câștigător din istoria Formulei 1. Dacă este să luăm Asia, cea mai veche etapă a avut loc în Japonia, în 1976 la Fuji, celebra finală dintre James Hunt și Niki Lauda. Și, desigur, Australia a debutat în 1985 cu circuitul stradal de la Adelaide, care cumva ideea organizării acelui mare premiu a fost aniversarea 150 de ani de la testarea documentară a orașului Adelaide, care avusese loc în 1836, pe 28 decembrie. Ideea inițială a fost ca acel Grand Prix să fie organizat în 86, însă cumva s-a revenit asupra deciziei și a fost organizat cu un an mai devreme. Așa cum poate am spus și în alte dăți, piloții se așteptau să găsească la Adelaide un asfalt precar, un circuit stradal anost, cu viraje pe care le întâlneai de altfel și pe circuitele americane, din Detroit și Dallas. Și cumva atmosfera înainte de desfășurarea acelei etape a fost una de nemulțumire la adresa circuitului. Însă părerea s-a schimbat pe parcurs și vreme de 11 sezoane de fapt, vreme de 10 ani, Adelaide a organizat Marea Premieră la Australia în Formula 1. Am avut câteva momente dramatice acolo, pentru că era ultima etapă a sezonului și implicit finalul sezonului aduce dramatism întotdeauna. Am avut 2 titluri mondiale decise în Australia și aici trebuie să precizăm finala din 1986 dintre Mansell, Prost și Nelson Piquet. Prost a câștigat titlul într-o mașină inferioară, iar Mansell a avut acea pană pe Brabham Street la peste 300 de km pe oră. De asemenea, am avut o cursă dramatică și în 1989, când Ayrton Senna s-a accroșat cu Martin Brundle, iar cursa a fost marcată de o ploaie torențială, victoria revenit lui Terry Boutsen. Despre ediția din 87 am precizat deja că a fost câștigată de Gerhard Berger. Ediția din 85, ediția inaugurală, a reprezentat ultima victorie din cariera lui Keke Rosberg și totodată a reprezentat și ultima cursă din cariera lui Niki Lauda, triplu campion mondial, spunând adio carierei în Formula 1 la finalul etapei din Australia. De asemenea, în 1991, Ayrton Senna obține prima victorie la Adelaide și acea cursă avea să reprezinte, desigur, și cea mai scurtă etapă din istoria Formulei 1, asta până la etapa din Belgia din 30 de ani mai târziu, dacă o putem numi cursă, evident. Spuneam de faptul că Australia a organizat, și am menționat despre etapa din 86, spuneam că Australia a organizat 2 finale ale campionatului mondial de Formula 1, între ghilimele, în care s-a decis titlul. Am zis de cursa din 86, acum vom preciza și cursa din 94, unde Michael Schumacher și Damon Hill s-au accroșat la începutul tuturor 30, iar câștig de cauză a avut germanul, care a câștigat primul titlu mondial din carieră. În 95, Australia a avut loc ultima cursă de la Adelaide și a fost câștigată de Damon Hill, la peste 2 tururi față de ocupantul poziției secunde, iar acest record stă și astăzi în picioare, deși dacă este să ne uităm în istoria Formulei 1, Jackie Stewart a câștigat la peste 4 minute distanță pe Nürburgring, pe Nordschleife, varianta originală de peste 20 de km, în celebra cursă pe ploaie torențială din 1968, însă, având în vedere lungimea circuitului de la Nürburgring, acest record nu este omologat sau nu este luat în considerare, iar astfel victoria lui Damon Hill se află pe primul loc în acest top. De asemenea, Adelaide mai are o etapă istorică desfășurată în 1993. Această etapă este cumva cântecul de lebădă a 2 mari campioni, Ayrton Senna și Alain Prost. Pe de o parte, Senna a obținut acolo ultima victorie și ultimul podium din carieră, iar în 93 Prost a spus adio Formulei 1 la capătul unei cariere încununate de 4 titluri mondiale și 51 de victorii și a împățit și el pentru ultima dată podiumul cu Ayrton Senna, într-un moment care a reprezentat cumva începutul împăcării dintre cei doi și a restabilit cumva relația stricată în sezonul 1989 odată cu cursa de la Imola. Începând cu 1996, Formula 1 s-a mutat la Melbourne, pe un circuit de asemenea stradal, la fel ca cel de la Adelaide. Un amănunt interesant este faptul că pentru a se face economie de anumite lucruri au fost mutate până și tribunele și scaunele de la Adelaide au fost aduse la Melbourne. Decizia nu a fost privită cu ochi bune, aceea de a mutarea etapei de la Adelaide la Melbourne de către localnicii din Adelaide, iar această dușmănie continuă cumva până și în ziua de astăzi.
Deși, dacă este să ne uităm la știrile care au apărut recent în presă, are urmează să organizeze o cursă de MotoGP începând cu 2027, o decizie cel puțin bizară dacă este să mă întreb pe mine, însă nu are legătură cu Formula 1, așa că nu voi insista foarte mult asupra acestui subiect. Deci, începând cu 1996, Formula 1 ajunge la Melbourne pe un circuit stradal format din 16 viraje, iar prima cursă aduce și un accident serios în renumitul viraj 3, care a fost modificat odată cu accidentul lui Alonso din 2016, iar victima, între ghilimele, a fost pilotul britanic Martin Brundle, care s-a crușat cu David Coulthard, din fericire crușajul fiind fără urmări. Acea cursă avea să intre în istorie și datorită faptului că a debutat Jacques Villeneuve în Formula 1 și mai mult că a obținut primul pole din carieră și a condus cursa până în turul 53, când o problemă suspectă, o scurgere de ulei, l-a împiedicat, între ghilimele, să obțină victoria în Australia. Deși Jacques Villeneuve avea să susțină mai târziu că acea problemă tehnică în realitate nu ar fi fost principalul motiv pentru care l-a pierdut victoria, ci că pur și simplu a fost instruit de echipă să excedeze poziția lui Damon Hill. De asemenea, Jacques Villeneuve nu este singurul pilot. De asemenea, Jacques Villeneuve nu este singurul pilot care a obținut performanțe majore la debut în 96 și am menționat despre povestea din 96. De asemenea, și Lewis Hamilton, care a debutat tot la Melbourne în 2007, a avut și a obținut primul podium din carieră. Iar povestea cursei din 2007 are și ea un amănunt interesant, pentru că toți cei trei piloți aflați pe podium, învingătorul Kimi Raikkonen, ocupantul locului secund Fernando Alonso și ocupantul locului 3 Lewis Hamilton, toți trei se aflau la prima cursă alături de echipa pentru care concurau atunci. Raikkonen la Ferrari, Alonso la McLaren și Hamilton tot la McLaren. De asemenea, ediția din 2008 a arătat că rata fiabilității poate fi destul de precară și la începutul anului 2000, sau mai bine la jumătatea anului 2000, pentru că doar 7 monoposturi au ajuns la finish. Cursa a fost câștigată de Lewis Hamilton, iar în acel Grand Prix Nico Rosberg a obținut primul său podium din carieră, la capătul unei curse executate foarte bine din punct de vedere strategiei. De asemenea, am mai avut povești frumoase la Melbourne și aici putem menționa victoria reușită de Jenson Button în 2009 cu Brand GP, o echipă care a câștigat, după cum bine se știe, titlul atât la pilot cât și la constructori în singurul sezon în care a participat în Formula 1, o realizare unică în istoria Formulei 1. Trebuie să menționăm un alt aspect interesant, însă nu are legătură neapărat cu istoria curselor desfășurate aici, ci mă refer mai mult la piloți, pentru că niciun pilot australian care a concurat în Australia, cel puțin în Formula 1, nu a reușit să se claseze măcar pe podium, dar rămite să mai câștige și o cursă. Cel mai aproape a fost Ricardo în 2014, când a terminat pe poziția a doua, însă a fost descalificat ulterior. Australianul avea să termine pe locul 4 de 2 ori în 2016 și 2018. De asemenea, spuneai tu, Fabian, un alt aspect interesant, că Michael Schumacher are 4 victorii, iar la egalitate cu el este Lexi Davidson cu tot câte 4 victorii, însă aceste victorii nu au făcut parte din parcursul Formulei 1, din campionatul Formulei 1, deci nu sunt luate în considerare. McLaren este echipa care are cele mai multe victorii în Australia, 12 și nu Ferrari, așa cum ai precizat tu. De asemenea, dacă este să vorbim de piloți, Australia are 2 campioni mondiali în Formula 1. Unul dintre ei este Jack Brabham, triplu campion mondial în 59, în 60 și 66. Pe scurt, vom preciza că sezonul 66 este unul special, pentru că pe lângă faptul că s-a făcut trecerea de la motoarele de 1,5 litri la motoarele de 3 litri, tot în 66 este un an unic în istoria Formulei 1, pentru că un pilot australian a câștigat într-o mașină australiană cu motor australian. O realizare unică, așa cum precizam mai devreme, și de asemenea Australia mai are un campion mondial în persoana lui Alan Jones în 1980, la capătul unui sezon pe care Jones, după cum bine știm, l-a dominat cu autoritate și nu a avut adversar real în lupta pentru titlul mondial, exceptând pe brazilianul Nelson Piquet. Aflat totuși la începutul carierei sale și nu a reușit să se ridice la nivelul pe care Jones l-a avut în acel an și, desigur, și datorită faptului că Jones a avut un avantaj tehnic considerabil în opostul său Williams. Ce vrei să adaugi, Lucian? Da, vreau să zic că în 2014, bine, nu vreau doar cu asta să încep, dar asta am mai proaspăt în minte. În 2014 am avut un alt pilot care a terminat pe podium la debut, pe danezul Kevin Magnussen, care este și primul și singurul podium al Danemarcei. Și în Formula 1, în Formula 1, acea cursă însemnând în același timp și începutul unei perioade de secetă pentru McLaren în ceea ce privește clasările pe podium până la finalul anului 2019.
În 1996, să știi că părerea mea, că am văzut acea cursă de vreo 2 ori, bineînțeles nu pe viu, că aveam doar câteva luni, dar Jacques Villeneuve avea cu adevărat o scurgere de ulei și tot uleiul eliminat de mașina lui ajunsese pe mașina lui Damon Hill și aripa spate a lui Damon Hill, albă, cu sponsorul Rothman scris pe albastru, se colorase în acel galben muștar de la uleiul lui Jacques. Până la urmă, din fericire, nu a fost o victorie adică mai degrabă un rezultat care să influențeze decisiv lupta la titlu. Asta pentru că n-a avut apoi Villeneuve problema la Suzuka, că erau 9 puncte între ei Da, înainte de scuză-mă ultima că te cursă. întrerup. Scuză-mă că te întrerup. Într-adevăr, am văzut și eu acea cursă și, într-adevăr, problema a existat. Însă Jacques Villeneuve a precizat sau a sugerat că acea problemă nu a fost crucială în pierderea victoriei pe care a reportat-o în fața lui Damon Hill, ci că mai mult a fost instruit de echipă să cedeze poziția. Scurgerea Cumva de și ulei fiind un alibi. Scurgerea de a ulei fiind fost un alibi în acest și dezderat. și pentru că era un debutant și pentru că fiabilitatea era importantă la început de sezon. Mai trebuie menționat că Damon Hill a reușit prin acea victorie o performanță statistică de a câștiga Australia 95, Australia 96, care au fost curse consecutive, pentru că Adelaide era la finalul campionatului și Melbourne la început. Deci, ca să Un alt caz pui unic în cumva istoria Formulei 1. Da, caz unic în istoria După care a Formulei 1. organizat ultima etapă și în sezonul următor a organizat prima etapă. Exact. Exact, nu cred, nu s-a mai întâmplat niciodată și, bine, coincidența să fie că același pilot să câștige și ultima etapă și prima etapă. Tot în 1996 am avut și debutul lui Michael Schumacher la Ferrari și performanța lui a fost, din păcate, un abandon tehnic, însă a fost și Problema la devansat frâne. de coechipierul Eddie Irvine, care era și el debutant la Ferrari, Eddie Irvine terminând acea cursă pe locul al 3-lea, obținând primul său podium pentru scuderie. Și tot după aceea Eddie Irvine nu a mai avut voie să testeze monopostul Ferrari, care și așa era foarte dificil de pilotat și cu probleme mari de fiabilitate în acel an. Nu a mai avut voie Eddie Irvine să testeze mașina tot restul anului. Cumva ca pedeapsă pentru că a încercat sau că a reușit fără să-și propună neapărat să-l bată pe Michael, în jurul căruia trebuia construită echipa și tot feedback-ul tehnic trebuia oferit de către german. Asta ca un Și fapt ca să divers. adaug o scurtă paranteză, scuză-mă că te întrerup, Eddie Irvine a și declarat de altfel la startul sezonului 1996 că chiar dacă și-ar dori să-l învingă pe Schumacher în cadrul aceleași echipe, este limitat de contract să nu o facă. Deci a admis din prima Da, că dar are statul de pilot numărul 2. corect, dar Și a tot avut și Eddie, el. și tot Eddie Irvine, că tot spunea de Australia, Eddie Irvine este singurul pilot din istorie care a câștigat prima cursă din carieră în Australia, la ediția din 1999. O altă ediție marcată de numeroase probleme tehnice ale principalilor săi Da, și contracandidați în lupta la titlu. Deși Irvine nu era la acel moment un actor în lupta pentru titlu. Acest lucru avea să ei, devină mai târziu, după accidentul lui Schumacher la Silverstone, în care și-a rupt cerul drept. norocul ți-l faci și cu mâna ta până la urmă. Eddie Irvine și în Și cu ajutorul lui 1996. Mika Salo. Da și nu doar Mika Salo. În 1999 este un sezon care mi-a plăcut foarte mult și chiar am niște materiale scrise despre el, poate să le discutăm într-un viitor nu foarte îndepărtat. Dar Irvine în 1996, prin podiumul acela și prin cele câteva puncte pe care le-a obținut, 11 cred în acel sezon, a A terminat reușit. pe 10 în clasamentul piloților. Schumacher a terminat Da, pe dar a 3. contribuit la locul 2 la constructor pentru Ferrari și el. Cu puțin, dar a contribuit. Ferrari terminând cu 2 puncte avans pe locul 2 în fața lui Benetton în acel an. Um, Putem spune că în acest moment, ca să facem așa o trecere în timp, un arc peste timp, tot un mare premiu al Australiei aflat ca debut într-un sezon a marcat și ultima dată sau precedenta dată când echipa McLaren era campioană și la pilot și la constructor și începea anul din această poziție și anume în 1999, McLaren fiind campioana din 1998, atât la piloți cât și la constructori. Avea să câștige cu Mika Häkkinen titlul și în 1999, în circunstanțe foarte tensionate, dar și spectaculoase, însă titlul constructorilor a fost luat de Ferrari, tot cu un Eddie Irvine ducând greul echipei după ce Michael Schumacher și-a fracturat piciorul la Silverstone. Și acea ediție din 1999 a fost într-adevăr marcată de probleme de fiabilitate pentru McLaren, denumite săgețile argintii monoposturile la acea vreme.
Este un moment emblematic în calificări când Mika Häkkinen încearcă să iasă de pe pistă din garaj, pe pistă cu mașina de rezervă pentru a stabili un timp de calificări că monopostul său se stricase și capota motorului rămâne agățată de garaj, practic trage prelata, ușa garajului după el. Într-un moment, să zicem, hilar și în același timp amuzant. Iar acel mare premiu a fost într-adevăr prima victorie a lui Eddie Irvine din carieră și țin minte că am văzut un rezumat în germană și când a fost un restart după un accident al lui Jacques Villeneuve, a fost un restart și pe linia dreaptă monopostul Mika Häkkinen nu intra în viteză și tot plutonul s-a compactat și cum linia de start-sosire la Melbourne este mai în față, mașinile au trebuit cumva să încetinească brusc, se putea întâmpla vreun carambol pentru că nu ai voie să depășești. Rubens Barrichello chiar și-a luat o penalizare de 10 secunde fiind la Stewart atunci pentru că l-a depășit pe Michael Schumacher, cumva involuntar. Și Eddie Irvine atunci l-a depășit pe Häkkinen și comentatorii germani ziceau Irvine, așa cu un wow, că conduce cursa. Și a fost un podium unde i-am avut pe cei 3 underdogs din sezonul 1999 care au animat foarte mult și probabil au avut cam cele mai bune sezoane din carieră. Eddie Irvine la Ferrari, Heinz-Harald Frentzen la Jordan și Ralf Schumacher la Williams, primul său sezon la Williams, care avea atunci un sponsor Qantas, care avea un cangur. Deci cumva a fost drăguț. Da, a fost drăguț un podium pentru Ralf. La debut cu Williams, tot Ralf, pe care l-am aici prezent pe un calendar pentru anul 2003, dar el este aici în monopostul din 2002, pentru că în 2002 încă Williams BMW avea sponsor Compaq și nu trecuse la HP decât pe la jumătatea sezonului. Tot în 2002 Ralf a fost artizanul unuia dintre cele mai spectaculoase accidente de la startul unei curse, când l-a lovit din spate efectiv pe Rubens Barrichello, a ratat complet punctul de frânare în primul viraj și aproape că a decolat. Monopostul lui a fost puțin așa catapultat în aer, dar din fericire a aterizat pe roți. Și asta a declanșat apoi o reacție în lanț cu multiple abandonuri și doar 8 mașini au terminat cursa. Apropo că spuneai tu și de ediția din 2008 când au fost problemele de fiabilitate. Concret acolo tot 8 mașini au terminat cursa, dar Rubens Barrichello pentru Honda a fost descalificat pentru că dacă rețin eu a ieșit de la boxe pe linia roșie a semaforului. Cred că aia a fost roșie, da, și a fost descalificat. Da. Și nu avea și au fost top piloți cumva clasificați în puncte că Kimi Raikkonen aflat la Ferrari a abandonat când completase deja 90% din cursă. I s-a stricat motorul și a reușit să puncteze practic după descalificarea lui Barrichello. Da, și că tot spuneai tu de Ralf Schumacher, scuză-mă că te întrerup ca să nu mit ideea. Ralf Schumacher a avut un accident și mai serios în 2001, chiar dacă cel din 2002 a fost colectiv și a adus implicit la multe abandonuri. Ralf Schumacher și cu Jacques Villeneuve au fost implicați în 2001 în același celebru viraj 3 într-un accident care a pus capăt vieții comisarului de traseu Graham Beveridge. Desigur a fost lovit de monopostul lui Jacques Villeneuve. Și de o roată, de o roată, da, care a intrat în zona unde se afla comisarul de traseu. Și ulterior s-a speculat că Ralf Schumacher ar fi frânat prea rapid, iar acest lucru l-a prins cu garda jos între ghilimele pe Jacques Villeneuve, de aici producându-se și acel accident. Iar cu câteva luni mai înainte, cu 6 luni mai înainte, la Monza, un alt comisar de traseu, Paolo Ghistlimberti, își pierdea viața după în urma unui accident colectiv în care principalul protagonist a fost Heinz-Harald Frentzen. Deci în 6 luni am avut 2 morți în Formula 1. Și de asemenea, tot spuneai de ediția din 2008. Până la 2008, da. Vreau să zic, și aceste incidente au făcut la o redesenare a caroseriei mașinii, astfel încât roțile să rămână agățate cu un braț, cu un cablu special, să rămână roțile agățate. Și au fost legate de monoposturi abia în sezonul 2010. Dar într-adevăr au existat modificări în urma acelor accidente. Da. Spuneai de 2008. Da, și mă gândeam la sezonul 2008 și nu numai la sezonul 2008. Mă gândeam că în perioada respectivă circuitul din Australia a purtat ghinion între ghilimele lui Felipe Massa pentru că datorită cursei din Melbourne, pentru că 3 sezoane la rând de fapt Massa nu a reușit să termine nicio cursă în Australia, iar cursa din 2008 a avut rolul ei în pierderea titlului mondial pe care brazilianul a reportat-o în ultima cursă la Interlagos, știm circumstanțele. Desigur, nu eroarea principală a avut loc în Australia, ci eroarea principală a avut loc în Malaezia, unde Massa
masa, unde nefiind sub presiune, a greșit în timp ce a încercat să-l prindă pe Kimi Räikkönen în lupta pentru prima poziție. Era schimbarea de regulament pe care o bine știm cu toții, se renunțase la controlul tracțiunii, iar Massa a făcut o eroare și acest lucru l-a costat 8 puncte sigure, 8 puncte care s-au dovedit mai târziu cruciale în lupta pentru titlul mondial. Se întâmplă. De asta, Se întâmplă. din astfel de motive, cumva, pentru mine Massa nu reprezintă un posibil campion meritat și, bine, și alte circumstanțe au mai fost, dar că vorbisem de favoritul meu, Juan Pablo Montoya, în urmă cu un episod, pe Montoya îl văd net peste Massa, deși Massa are statistici mai bune și a fost mai aproape de un titlu decât Montoya, dar nu mi s-a părut niciodată un pilot care să îmi ia ochii, adică dovadă și la Sauber în primii săi ani, în primul său an a făcut niște greșeli și după aia a fost trecut ca pilot de teste. Bine, pilot de teste la Ferrari, că era brazilian și era alături de Luciano Burti și titular era Rubens Barrichello și Ferrari își crease așa o maree de fani în Brazilia, să zicem, un cerc strâns de followers, cum se zice, de suporteri. Mai ales că Massa avea și origini italiene, practic vorbea limba, în fine, contează mai puțin Felipe Massa. Mai vreau să zic de Ralf Schumacher, de care chiar mi-a plăcut, cum am mai menționat, în Williams BMW, tot în Australia, dar în ediția din 2006 a obținut ultimul său podium din carieră. Deci cumva la el a fost așa, bittersweet Melbourne-ul. A avut și primul său podium cu Williams, ultimul podium din carieră cu Toyota, ambele un loc 3, au venit în Australia. Tot așa, la momente de trivia, mi-aduc aminte de cursa din 2002, chiar m-am uitat, sigur nu am văzut accidentul de la start, nu mi-l amintesc, după aia a fost oricum steag roșu sau safety car sau nu mai știu ce, dar a fost o perioadă lungă de neutralizare, dar țin minte duelul și ieșirea de cor a lui Jarno Trulli sub presiune la Michael Schumacher, aia e cam singura mea amintire din acea cursă. Dar, pe de altă parte, am avut de-a lungul timpului niște dueluri interesante aici, dar nu vreau să intru foarte mult acum în detalii, că nu mi le mai amintesc chiar pe toate, însă... Și că tot vorbeam de Australia și mă gândeam la alt pilot care îți este ție simpatic, ca să zic așa, sau îl apreciezi, dar și eu am aceeași doză de apreciere pentru el și că nu l-am menționat, pentru că pilotul acesta are 3 victorii în Australia, numele lui este Jenson Button. Britanicul a reușit să câștige. Am spus mai devreme despre victoria Brown GP, care a reprezentat cumva o renaștere din propria cenușă a fostei echipei Honda, care a fost cumpărată de Ross Brown cu $1 și a primit motoare Mercedes și așa mai departe. Însă Button are 2 victorii excepționale aici, în 2010 și 2012. Victoria din 2010 mi se pare chiar mai impresionantă pentru că a fost obținută în condiții de pistă mixtă care au plăcut atât de mult lui Button pe toată perioada parcursului său în Formula 1 și de fapt la apogeul carierei sale, Jenson Button era considerat cel mai bun pilot pe pistă mixtă din Formula 1. Peste orice alt pilot, peste Lewis Hamilton, peste Fernando Alonso, care, după cum bine știm, a avut și el o cursă superbă în 2012 în Malaysia, când tot așa a reușit să obținut o victorie superbă pe un monopus Ferrari, care la acel moment era a 4-a sau a 5-a mașinetă pe grilă. Însă Jenson Button era considerat ca abilitate pură pe pistă mixtă peste piloții cei doi pe care i-am menționat eu anterior. Da, și el era un artizan, după cum era numit din primii săi ani, chiar un produs al fineței școli britanice, ca să zic așa, adică cu acel stil al lui foarte, foarte așa blând cu mașina și capabil să gestioneze și condițiile schimbătoare. Da. Bun, pe scurt... Și ca să mai acoperim, apoi te voi lăsa să-ți continui ideea. Și ca să mai acoperim un aspect pe care l-a zis Fabian mai devreme, referitor la numărul de viraje, au fost eliminate 2 viraje. Deci de la 16 viraje cât avea circuitul până în 2021, s-a trecut la combinația de 14 viraje în 2022. Acestea au fost eliminate pe sectorul 2. Iar acest lucru a dus la scăderea timpurilor pe tur, pentru că timpul reușit de Charles Leclerc, cel mai rapid tur reușit de Charles Leclerc în 2024 este cu 7 secunde mai rapid decât precedentul timp cel mai bun stabilit de Michael Schumacher în 2004. Iar pista de la Melbourne, fiind un circuit stradal, pista de la Melbourne are un nivel de evoluție mediu. Nu are însă o evoluție senzațională de la zi la zi, așa cum este cazul pistei din Monaco, de exemplu. Nivelul de downforce are și el o importanță medie.
Însă uzorul apneurilor nu este extrem de semnificativ aici. La Melbourne se utilizează în general cei mai moi compuși din gamă. Anul trecut s-au utilizat C3, C4 și C5. C3-ul a reprezentat hard-ul, C4 medium și C5 soft-ul. De asemenea, nici frânele nu sunt foarte importante la Melbourne, comparativ, nu știu, cu alte circuite, gen Montreal. Singura problemă legată de pneuri aici este reprezentată de graining din cauza suprafeței asfaltului și din cauza temperaturilor care se înregistrează aici. Și de asta spuneam eu într-un episod anterior despre faptul că pista de la Melbourne, și vorbeam despre sezonul 2005, că pista de la Melbourne este o pistă oarecum atipică și datorită caracterului stradal și datorită lucrurilor pe care le-am spus aici. Și faptul că o victorie aici nu contează neapărat o dominație pe parcursul întregului sezon, pentru că nu reflectă adevăratul potențial al monopostului, din motivele enumerate mai devreme, motivele enumerate anterior. Da, dar știi care e chestia? E o bucurie a revederii cu Formula 1 Australia și Formula 1 și motorsportul în general este diferit de alte competiții. Da, Sunt și scuză-mă diferite. că te întrerup iar că tot ai zis. Australia doar de 2 ori de când a venit la Melbourne a organizat primele 2 etape. Și aici vorbesc de perioada pre-2022, în 2006. 2006 și în 2010. Ambele curse Da, fiind cu și cântec, dacă 2010. este să ne gândim așa. 2006 mai mult pe lângă faptul că Fernando Alonso a obținut o victorie dominantă, 2006 și datorită faptului că lui Jenson Button i-a expirat motorul între ghilimele cu câțiva metri înainte de linia de start susținere. Și tot în 2006 am avut și acel accident al lui Schumacher în ultimul viraj și acel celebru mesaj pe care Alan Permini l-a dat lui Fisichella, în care mințea și a zis că lui Fisichella că pilotul italian este cu 2 secunde mai lent decât Fernando Alonso. Deci ambele curse au fost cu cântec. Iar începând cu sezonul precedent, Australia, așa cum ai zis și tu, reprezintă din nou bucuria revederii, pentru că din 2022 până în 2024, Bahrain a fost cursa care a dat cumva startul noului sezon, Australia fiind trecută în plan secund. Deci din 2025 Australia într-adevăr le deschide din nou campionatul mondial de Formula 1. Da, și pe scurt, trebuie spus și toată lumea de fapt știe că avem oameni cu destule cunoștințe care ne urmăresc, sunt convins de chestia asta, că este și un circuit semipermanent, adică și nivelul de aderență poate fi foarte tricky, ca să Nivelul zic de așa. aderență este unul scăzut. Da, și nu doar scăzut, dar și imprevizibil, adică nu știi la ce să te aștepți în funcție și de cum bate vântul, în funcție de ce firicele de praf vin pe circuit, sunt mai multe variabile, adică nu. Dar întotdeauna, că cu toții am prins Australia mai des ca prima etapă în calendar decât alte curse. Am avut și în 2020 ar fi trebuit să fie prima cursă a sezonului, însă a venit pandemia de COVID și a fost anulată cu câteva zile înainte, dacă nu mă înșel, în ziua de miercuri sau joi. Da, cu 2 zile, cred. Așa, oricum. După aceea, în 2021 nu a fost în calendar și da, 2022 și. Din același motiv. Da, dar după 2023, că ediția din 2023 a reprezentat un factor, bine, ea a mai fost a treia cursă și în 2024, când a fost experimentul acela cu cursele din Bahrain și Jeddah puse sâmbătă, pentru că era Ramadanul în zona islamică. Pentru musulmani. Și acum e bine cumva că s-a revenit așa, dar a fost și problema din 2023 și cumva asta, din cauza că s-a adaptat când eram noi mici, adică acum vreo 15 ani sau poate chiar mai mult, Marele Premiu al Australiei începea foarte, foarte devreme. Începea undeva pe ora României, undeva pe la vreo 4 dimineața. Acum, dacă mă înșel, o să înceapă la ora 6 sau ceva. Au încercat să se adapteze cumva fusul orar mai și pentru Europa. Și asta a fost o problemă în 2023, că am avut numeroase întreruperi, inclusiv un steag roșu pe final. A fost este roșu. 3 întreruperi au fost. Bun, dar când era ultimul steag roșu și încă era regulamentul acela, cred că încă este și acum, habar n-am, dar a fost o prostie că au avut start de pe loc după ultimul steag roșu și soarele era deja la limita orizontului și îi orbea pe piloți la intrarea în primul viraj. De asta am avut și la ultimul restart dezastru pe acolo, cu Logan Sargent lovindu-l pe Nick de Vries, cu monoposturile Alpine lovindu-se între ele. A fost un haos. Da, În fine. în Australia, fiind în emisfera sudică, durata zilei este cam, la începutul lunii martie, este cam luna septembrie în România, ca să facem așa o paralelă. Da, și
și ora de start a cursei de asemenea și cumva de asta trebuie, până la urmă, contează mai puțin publicul european în aceste circunstanțe, fiindcă poți să vezi după aia rezumatul cursei sau poți să te trezești dacă chiar vrei și să vezi, să urmărești evenimentul. Trebuie, și asta sunt de părere, că la orice mare premiu trebuie asigurate condițiile de la fața locului, cum să spun, adică să fie cursa să nu fie nici prea devreme, nici prea târziu, adică cum mai sunt meciurile astea de fotbal, de exemplu, puse pe la orele 13-14, ca să aibă audiență prin Extremul Orient sau mai știu eu pe unde. Nu e așa, adică cel puțin la Formula 1 trebuie condiții perfecte, optime, acolo, la fața locului. Că fanii se pot uita de oriunde, dacă își doresc cu adevărat. Bun. Că ne-am axat în primul rând. Mai am de precizat un amănunt. Pentru că istoria Marelui Premiu la Australia este atât de lungă, sunt peste 40 de ani de când am avut prima cursă în Australia și trebuie precizat și acest lucru. În Australia, poziția cu numărul 11 este locul de pe care s-a plecat cel mai jos și pilotul a reușit să câștige cursa și autorul acestei performanțe este scoțianul David Coulthard. Spuneai tu mai devreme de ultimul podium al lui Olaf în Australia din 2006. Da, a reușit ultima victorie a lui David Coulthard în Formula 1 a fost în 2003, într-o cursă imprevizibilă, scoțianul reușind să câștige cursa pe când de pe locul 11. O realizare remarcabilă, având în vedere că în Australia, în perioada respectivă, se depășea destul de greu. De aici și modificările care au avut loc în 2022, prin eliminarea celor două viraje despre care am vorbit mai devreme. Se depășea greu, dar acea cursă a avut o desfășurare aparte, oricum una din cele mai frumoase ale sezonului 2003 și aș spune eu peste cea de anul trecut din Formula 1, fiindcă mulți am considerat sau au considerat cea mai spectaculoasă cursă din 2025 și din Australia. Ei bine, cea din 2003 a fost peste. Și a contat faptul că McLaren în acea cursă a avut o strategie cu 2 opriri, în timp ce concurența a avut o strategie cu 3 opriri și asta i-a ajutat. Elementul clasic a celor de la McLaren în acei ani, care adoptau o strategie mai conservatoare comparativ cu celelalte echipe de top. Da, elementul clasic și o cursă solidă din partea ambilor piloți. Kimi Raikkonen chiar a avut un duel foarte strâns cu Michael Schumacher și spectaculos, dar a primit apoi o penalizare pentru că ar fi depășit, bine, a depășit viteza pe linia boxelor, dar a fost mai mult o problemă de software glitch, o eroare pe acolo a limitatorului de viteză mai mult decât o greșeală a pilotului, dar contează mai puțin. Iar de Montoya a menționat în episodul trecut, ar fi putut și el să câștige acea cursă dacă nu făcea o greșeală cu 10 tururi înainte de final. Dar mai vreau să spun un lucru, că tot vorbim de Melbourne, adică vreau să închidem cumva episodul Melbourne, că da, a început din 1996 și e sinonim cu era modernă a Formulei 1. Vreau să spun că îmi pare rău pentru circuitul de la Adelaide, că în cele 9 ediții, dacă număr bine, sau 10, 11, nu știu cât a fost. 11. În cele 11, da, în cele 11 ediții doar în 2 cazuri s-a ajuns la vreau să zic în română, nu știu, o luptă pentru titlu cu un title decider, da, dar încerc să vorbesc mai mult în română, fără englezisme dacă se poate, dar uneori te mai precipiți. Din atâtea curse, e păcat că nu am avut, sincer îți spun, nu am avut un duel până în ultima etapă pentru titlu între Senna și Prost. Cred că Formula 1 ar fi fost mai bogată cu un astfel de duel, dar de fiecare dată în cei 3 ani consecutivi s-au decis campionatele la Suzuka. Mai vreau să menționez că nu a fost cea mai bună etapă pentru Ayrton Senna în cariera sa, cel puțin în primii săi ani, pentru că în 1985 s-a duelat cu Keke Rosberg și au avut chiar un duel foarte frumos ei doi. Acea cursă am și văzut-o. Nu știu dacă de la început sau a doua jumătate, dar am văzut-o, a avut un duel, lui Senna i s-a stricat motorul și e imaginea aia când intră el la boxe și el chiar spera să continue, au demontat inginerii capota motorului, încercau să mai umble pe acolo. Un element destul de comun în acei ani, de altfel. În acei ani, da, dar nu am mai reușit. De exemplu, la Jack Speed, în cazul lui Christian Danner, dacă e să stai să urmărești sezonul 1986, nu cred că a fost curs în care Danner să nu intre la boxe și să nu-i fie demontată capota motorului. Un exemplu random care îmi vine acum în minte. Așa și cu Senna.
Iar Senna în Zack 85 Stevens, a avut o serie interminabilă aproape de abandonuri, serie care a început pe victoria de la Estoril și a continuat târziu un sezon până a reușit pe final de sezon să obțină acea victorie de la Spa și apoi acea serie consecutivă de podiumuri. Australia a fost ultima etapă anului și nu a reușit să și termine a cursa din pierdut, cauza motivelor enumerate de tine. și a Enumerat de tine. pierdut, și a pierdut fix în fața lui Keke Rosberg și locul 3 în clasamentul general al piloților, la fel cum și Lotus a pierdut locul 3 în clasamentul constructorilor în fața lui Williams, cele două având 71 de puncte, dar mai multe victorii a avut Williams în sezon. 4-3, dacă nu mă înșel. Da, 2 Keke, 2 Nigel, 2 Ayrton și una regretat-o Elio De Angelis. Pentru că săracul a murit după mai puțin de 6 luni. Victoria obținută în urma La Imola. descalificării lui Alain Prost la Imola, din cauza limitei de greutății, deși descalificarea a fost cel puțin ciudată, Și dacă ți se ultima victorie din cariera lui Hamilton, până la ora actuală, tot după descalificarea cuiva a venit, chiar a coechipierului său, la Spa, în urmă cu 2 sezoane, se mai întâmplă. Însă, Și ca să o precizai de Hamilton, că are legătură cu subiectul nostru, Hamilton are 8 poluri în Australia, însă nu a reușit să câștige decât de 2 ori. De altfel, în 2008 și în 2015 și între 2014 și 2019 a obținut de fiecare dată polul, însă nu a reușit să câștige decât o singură dată. Situație similară cumva cu cea pe care Senna a avut-o la Imola, pentru că Senna a obținut polul între 85 și 91, însă nu a reușit să câștige de foarte multe ori. A obținut doar 3 victorii la Imola, de altfel, pe parcursul carierei sale, deși tot așa a plecat din pol de 8 ori. da, și eu vreau cumva să închei astea cu Ayrton, așa pot să mai fac o precizare că a fost un moment în ultimul tur la Adelaide în 85 cu cele două Ligier aflate pe locurile 2 și 3 care s-au lovit între ele. S-au lovit între ele. Jacques Lafitte a terminat pe locul 2, iar Philippe Streiff a reușit să termine fără o roată. Norocul lui că era ultimul tur și a reușit să se târâie până la linia de sosire. O altă cursă. Iar Jacques Lafitte s-a supărat atât tare pe Philippe Streiff încât în maniera lui Gilles Villeneuve, dacă e să ne întoarcem în timp, a jurat că nu o să mai vorbească cu Streiff datorită acelui incident. Un fun fact. Superb. Și Da. Philippe Streiff, ca să închidem și această paranteză și să închidem și pe episodul, o să lăsăm lui Fabian concluziile pentru predicții, favoriți și așa mai departe. Philippe Streiff a avut un parcurs tragic pentru că a rămas tetraplegic în urma unui accident în testele din presezon de la Jacarepagua din 89, iar familia lui Streiff a fost ajutată inclusiv de piloții de Formula 1 care au donat, nu știm exact sumele, pentru a ajuta familia pilotului francez aflat în suferință. Decedat recent Philippe Streiff, de altfel. Da, el practic rămase ca Frank Williams, dar ca să continui istorioarele cu Ayrton, el în 87 s-a duelat, a avut un alt moment nefast, dacă vrei, pentru clasamentul final al sezonului, pentru că s-a duelat cu Gerhard Berger și Gerhard Berger a câștigat, doar că Ayrton Senna, pentru o problemă tehnică, a fost descalificat și a pierdut locul 2. A avut descule de frână mai mari decât prevedea regulamentul. Exact. Știu că tu ești mai bine informat pe partea asta a istoriei, exact la micro detalii, dar Ayrton a pierdut o șansă de a deveni vicecampion în acea cursă. Dacă Da, a pe terminat, fondul accidentului lui Nigel Mansell. Exact, era la 4 puncte în urma lui Nigel Mansell, care nu a participat fiind accidentat la spate, la Suzuka, cu o etapă înainte, și dacă ar fi obținut acel loc 2, adică dacă îi se păstra acel loc 2, că el pe pistă l-a obținut, ar fi fost el vicecampion acelui sezon. Și cred că ar fi fost, da, cu siguranță, ar fi fost singura dată în istorie când doi brazilieni ar fi fost pe primele două poziții. Dar cred oricum că e la bătaie cu 1990, nu? Singura dată când am avut doi brazilieni în top 3 la finalul sezonului. Da, Că Senna și 90 a Piquet. fost. Da. Deci ar fi Piquet fost. Piquet a beneficiat de abandonul lui Senna din 90, care a avut de asemenea probleme la frâne, doar că de data asta l-au lăsat frânele și n-a mai putut să negocieze un viraj din sectorul 3 și a intrat în barieră de pneuri. Și tot datorită neșansei lui Senna, între ghilimele, care s-a accroșat cu plus la Suzuka 90, Piquet a moștenit și acea victorie. Au fost victorii back-to-back, victorii consecutive pentru pilotul brazilian, care au adus locul 3 în clasament în fața lui Berger și Mansell. Și Gerhard Berger, care a derapat în turul 2 după accidentul Senna-Prost, n-a fost atent că era Gerhard Berger, care a câștigat și ediția din 92. O victorie de asemenea obținută cu șansă la Adelaide. Are 2 victorii la Adelaide. Și este singurul pilot care a concurat în toate edițiile desfășurate aici, între 85 și 95. Exact. Am citit asta, menționasei tu undeva. Așa este.
într-o Și tot în postare, de fapt. 95 am avut loc ultima cursă, tot suntem la capitolul ăsta, unui pilot care ar fi putut face multe în Formula 1, însă din cauza unui accident pe care l-a avut, și aici mă refer la Carl Wendlinger, nu a reușit să confirme potențialul pe care l-a avut la începutul carierei sale. Și desigur mă refer la momentul Monaco 94, când a fi Da, avut 360 de G în urma acelui accident din Nouvelle-Chicane. Un pilot la fel extraordinar de că bun în regim de cursă, căruia a lipsit însă viteza pe un singur tur. La fel că tot facem în acest Dute Vino, mai mulți piloți în 1995 au avut ultima cursă din carieră și câțiva din ei în Australia, printre care, pe lângă Carl Wendlinger, îi mai putem adăuga pe Bertrand Gachot și pe Roberto Moreno, care în ziua de astăzi reprezintă, pentru fanii vechi ai Formulei 1, reprezintă niște cult heroes, cum se spune. Piloți care au concurat pe la echipe mici, dar care sub o formă sau alta au rămas în memoria colectivă. Bertrand Cei doi. Gachot, care este amintit din păcate, sau cel puțin așa spun eu, care este amintit din păcate datorită faptului că i-a facilitat debutul în Formula 1 lui Schumacher. Însă Bertrand Gachot a fost un pilot de origine modestă care a reușit prin forțe proprii aproape să ajungă în Formula 1, iar puțină lume știe că Bertrand Gachot are și un tur rapid reușit în Formula 1 în Ungaria, chiar înainte de etapa de la Spa, la volanul acelui monopost Jordan, care a avut un sfârșit excepțional, deși lumea Da, nu precizat acest lucru, uite că însă a fost tras în jos de motorul Hart, care era ai underpower, ca spus să un zic lucru așa. mare. Ai spus un lucru mare pe care o să-l completez. Și Roberto Moreno a fost înlocuit de Michael Schumacher la La Benetton și Benetton. Roberto Moreno a obținut cel mai rapid tur la Spa, când a fost debutul lui Schumacher. Deci putem spune că pentru 1991, dacă ai obținut cel mai rapid tur într-o cursă, ai grijă că ești înlocuit de Michael Schumacher. De Schumacher, da. Gachot și imediat și Moreno, așa Că există coincidențe, știi? Știu că tu nu crezi poate atât de mult în coincidențe, dar sunt anumite lucruri pe care nu le poți explica. Nu poți decât să zici că sunt coincidențe în Formula 1. Atâtea povești, dar că vreau cumva să-l acopăr pe Senna, pe durata ghinioanelor lui de la Adelaide, dar vreau să zic asta cu alte cuvinte, că și cei mai buni piloți pot să aibă niște jinxuri pe anumite circuite. El a avut acel Jinxul lui Senna a accident. fost în Franța, mai mult, pentru că în Franța nu a reușit Ok, să în obțină niciun Franța, victorie. dar zic de Adelaide pentru și ca ultimă etapă. În 89 a avut l-a lovit pe Martin Brundle în ploaie, într-un incident repetat mai târziu de Schumacher cu Iar Brundle a zis că Senna a pilotat ca un om nebun, ca un om posedat în acel moment, ca un Da, madman, ca da. să citez. Martin Brundle are acest tic verbal foarte frumos. L-am auzit și anul trecut când spunea despre Charles Leclerc în Shanghai, când concura cu aripa fața avariată și făcea tururi rapide și spunea că he's driving like a man possessed. Are un dar al o vervă, așa, un dar al cuvintelor și un timbru vocal extraordinar, Martin Brundle. Pentru mine e referitor la comentator ediția din extraordinar. 89. Scuze, și tot referitor la ediția din 89, Martin Brundle spunea că, după cum bine știi și tu, condițiile de la start au fost atroce, iar Bernie Ecclestone, deși piloții protestau și nu voiau să se urce în monopostul și nu voiau să ia startul, Bernie Ecclestone le-a zis să tacă din gură, să urce în mașină și să plece în cursă. Iar startul, pentru că am văzut acea cursă, startul s-a dat, deși nici măcar ultimul monopost nu ajunsese pe grilă. A fost o cursă haotică, în care trebuia să, până la urmă, să avem un câștigătorul fiind Terry Boulton, la volanul unui monopost Williams. Da, și ultimul ghinion de care să zicem al lui Ayrton, sau ghinion, aici nu a fost, ce urmează să spun a fost neapărat ghinion, dar nici șansa lui Adelaide. Acroșajul cu Nigel Mansell din 1992, ăla îl mai putem numi. Putem spune că vina a fost împărțită acolo, deși presa britanică i-a sărit în cap lui Senna, sugerând că, vezi, Doamne, brazilianul ar fi frânat prea târziu și l-ar fi luat cu fulgi cu tot pe Mansell în ultimul viraj. Însă adevărul este că și Mansell a frânat mai devreme decât trebuia. Și l-a prins descoperit pe Senna. Dacă e să mergi după regula aceasta că pilotul din spate este mai vinovat decât cel din față în anumite chestii, da, Ayrton a fost puțin, oricum, Maxim a pierdut locul din nou, uite, a treia oară. Dacă obținea victorie, cred că îl trecea în fața lui Riccardo Patrese și ar fi fost vicecampion în sezonul 1992, așa a terminat abia. Deci poți să spui că și cei mai... Și cumva asta vreau să punctez și la adresa lui Max Verstappen, că
marile caractere, marile genii sunt definite și prin momentele acestea de imperfecțiune care le poți pune și pe seama ghinionului. Pentru că și Max Verstappen a ratat șansa de a fi vicecampion în 2020, deși ar fi meritat, a fost de departe, poate chiar cel mai bun pilot al sezonului, că Mercedes a avut o mașină superioară și ar fi meritat să fie vicecampion atunci. Cum poate pe performanță pură ar fi meritat să fie și anul trecut campion mondial, deși echipa Red Bull a fost foarte haotică și puțin așa, cam ca un cuib de viesp care încet încet a mai fost curățat de anumite elemente pe acolo, precum doctorul Helmut Marko pe final, să zicem, dar operațional echipa lăsase de dorit. Și s-au rezolvat problemele operaționale. Și Da, s-a dar precizat ulterior și am mai zis și Fabian pe tema asta, cum Machis a început să se bazeze mai mult pe feedback-ul oferit de Max Verstappen referitor la setup-ul monopostului și au fost adoptate acele soluții extreme cu acele modificări făcute la podea și lista poate continua în această direcție. Deci Machis a știut să armonizeze și a știut să asculte de cerințele pe care Verstappen le-a cerut de la echipa Red Bull. Exact, și practic avem trei situații la Adelaide în care nu s-a decis titlul mondial, dar s-a decis ordinea finală a top 3-ului și când Ayrton Senna a fost, să zicem, dezavantajat sau a avut ghinion și a ratat șansa de a termina o poziție sau chiar două mai sus în clasamentul piloților, care, ok, nu cred că influența moștenirea în vreun fel, dar din punct de vedere al statisticilor ar fi arătat mai bine. E oarecum cam cum te considera la Jocurile Olimpice, știi? Adică ai avea un argint sau un bronz în plus. Contează și aia, deși ai fost de 3 ori cu aurul la gât. De asta zic, Formula 1 e un sport atipic, e un sport unde în cum este structurat. Într-adevăr, e nostalgia asta că Australia începutul sezonului și noi ca suporteri, ca pasionați, revedem piloții și echipele favorite după 3 luni de pauză, dar cumva asta nu înseamnă că ce se va întâmpla în Australia se va întâmpla pe tot parcursul sezonului, pentru că spre deosebire de să dau alte exemple, spre deosebire de tenis, unde este turneu prin eliminare, aici nu, aici ai toate echipele cu toți piloții tot sezonul și punctajele se dau cumva de la o cursă la cursă, nu trebuie să fie o rundă prin eliminare cum ar fi la Race of Champions, de exemplu. Și spre deosebire de fotbal, care e cel mai popular sport de pe planetă, aici pot veni îmbunătățiri pe parcursul sezonului și nu se joacă pe aceleași terenuri, adică de la un circuit la altul. În fotbal joci cam aceeași dimensiune are terenul de fotbal pe orice stadion te duci și nu poți să faci transferuri decât în pauza de iarnă. Ca transferurile la fotbal, să zicem, sinonime cu upgrade-urile pe care le pot aduce echipele de mai multe ori în sezon. Și la Barcelona, și la Silverstone, am mai văzut și după pauza de vară și chiar și pe la Austin. Cred că anul trecut ultimele îmbunătățiri aduse de Red Bull, mai ales, au venit pe la Austin, dacă nu greșesc. Deci, nu, în niciun caz ceea ce se întâmplă la Melbourne nu o să definească restul sezonului, din toate motivele enumerate mai sus. Ne așteaptă un sezon lung și upgrade-urile poate să vină mult mai repede decât ai zis tu, pentru că au fost upgrade-uri aduse în Miami, au fost upgrade-uri aduse în Canada, au fost upgrade-uri aduse când era Imola în calendar și vorbeam eu în alte episoade despre faptul că, comparativ cu, nu știu, acum 20-30 de ani, când sezonul european, de fapt, dădea startul într-adevăr, adevărat ierarhie care era existentă în clasamentul constructorilor, acum în Bahrain, dacă va mai avea loc etapa, având în vedere contextul internațional care există în acest moment, sper să existe și sper să nu fie probleme mari decât sunt în acest moment. Abia în Bahrain cred că vom putea să avem o imagine mai de ansamblu, mai apropiată de realitatea existentă în teren în acest sezon. Și de asemenea vom vedea și faptul că echipele care se află în acest moment în mijlocul plutonului sau la coada plutonului vor încerca să copieze, cum am văzut mai puțin succes, soluțiile aerodinamice adoptate de echipele din față. Că va fi aripioara spate a celor de la Ferrari, că va fi aripa față celor de la Mercedes, că vor fi aceste soluții inovative pe care echipele le vor aduce pe parcursul sezonului, acest lucru rămâne de văzut. Însă, deocamdată ne așteaptă o cursă imprevizibilă, o cursă, sper eu, care nu va fi marcată de haos, o cursă cu un nou regulament, cu niște monoposturi care cu siguranță vor oferi, sperăm noi, spectacolul scontat și sperăm de asemenea să vedem acțiune la vârf, să nu vedem
ceva similar cu sezonul 1998, când McLaren a dominat autoritar și putea să câștige cursa Nu la m-ar un tur avans deranja față de asta, restul să dacă și-ar știi. fi dorit în 98, sau de ce nu în 2014, când Mercedes l-a dominat la fel de autoritar și dacă n-ar fi motoarele Nici aia nu detonat în m-a prima parte a deranjat. anului, dacă n-ar Da, fi rulat cu motoarele detonat în prima parte a sezonului, diferența ar fi fost undeva la 2 secunde pe tur față de concurență. Sperăm să vedem acțiune, cât mai multe echipe implicate în lupta la campionat, să avem de ce nu un sezon în nota celui 2012, când am avut 7 învingători diferiți în primele 7 curse. Fabian, hai da, legătura. da. Păi stai, îi dau eu legătura lui Fabian, că vreau să zic că Dă-i tu legătura. Mika Hakkinen și Nico Rosberg sunt doi din piloții preferați ai mei. Ce vreau două, poate chiar trei lucruri să completez și ceea ce spusese Fabian, că mi-am adus acum aminte. Alpine 2025 față de Alpine de anul acesta, poate trecerea la motoarele Mercedes înaintea unei schimbări de regulament poate să aibă pentru ei efectul pozitiv pe care l-a avut pentru Williams în 2013. Williams în 2013 a obținut doar 5 puncte, 4 cu Bottas, 1 cu Maldonado, având motoare Renault, a trecut la motoare Mercedes în 2014 și a terminat pe locul 3 în clasamentul constructorilor. Deci se poate. S-au mai văzut astfel de lucruri, iar în persoana lui Pierre Gasly e și el unul dintre care ar face parte, zicem așa, din chinta mea royală de piloți din actualitate. Aș vrea să-l văd luptându-se pentru top 5, pentru podiumuri chiar. Este unul dintre cei mai buni piloți de pe grilă și a ajuns acum, o să împlinească 30 de ani anul acesta, a ajuns acum la o maturitate deplină. De asemenea, alt preferat de-al meu, Charles Leclerc, mi-aș dori, dacă ar putea să fie campion mondial, mi-aș dori din toată inima să aibă mașina necesară și echipa care trebuie în jurul său. Ferrari și-a îmbunătățit timpii la pit stop-uri în ultimul an, dar au dat kicks pe alte părți, pe strategia overall, cu pneurile, am văzut asta la Nimic nou. Silverstone. Da, cu Nimic nou. dezvoltarea mașinii, Putem vorbi până dimineață pe tema asta. exact, cu tot. Dar tot așa, și ultima idee, spunea Fabian că e o discrepanță că ar fi 4 echipe față de restul, dar dacă e să fim sinceri, asta se întâmplă de mai mulți ani în Formula 1. Să nu uităm că între 2013, deci de la Lotusul lui Raikkonen și până la McLaren lui Ricciardo, sau nu, până la Alfa Tauri lui Gasly, tot la Monza în 2020, timp de 7 ani, doar Ferrari, Mercedes și Red Bull au câștigat curse. Acum, într-un fel, e mai bine să ai 4 echipe decât 3. Ar fi și mai bine dacă am avea 5 decât 4. Dar, din păcate, Aston Martin, care promitea cel mai mult și într-o oarecare măsură și Williams promitea mult cu James Vowles, mai ales după ce a fost echipa cu cel mai important progres în 2025, sunt, cum ai spus și tu, cu probleme de fiabilitate, de kilograme extra. Așadar, un dark horse, încă nu știm de unde o să vină. Ar putea fi Alpine, că au și ei motoare Mercedes acum și Mercedes pare a fi cel mai bun motor. Vom vedea, dar cumva, nu e nimic nou aici. Ceea ce a discutat și Max Verstappen în acel de unde au fost extrase declarațiile lui a fost o emisiune, un podcast cu David Coulthard. Și Max întotdeauna când găsește un fost pilot, bine, dacă nu sunt Damon Hill sau Johnny Herbert, dar când găsește un fost pilot cu care are ce vorbi și poate să discute lucruri tehnice, e foarte vorbăreț, adică față de, să zicem așa, reticența lui de a sta de vorbă foarte mult cu jurnaliștii care caută mai mult să scoată ceva controversat decât să discute ceva cu adevărat despre monoposturi și curse și pilotaj în sine. Dar pot spune că el are un ghinion. El e cel mai mare pilot al generației lui și unul dintre marii piloți ai istoriei, de departe, care nu a apucat în carieră să piloteze pe pistă într-o cursă de Formula 1 nici o mașină cu motor V8, nici o mașină cu motor V10. El, prima lui incursiune a fost la Suzuka 2014, care era primul sezon de motoare V6. Deci aș fi și eu puțin reticent în a asculta până la capăt. Îi înțeleg nemulțumirile, dar nu e ca și cum el a prins cu adevărat niște mașini unde pilotul să decidă. El a prins niște mașini despre care spunea inclusiv Niki Lauda când era la Mercedes în 2014-2015, mamă, că mașinile astea, față de ce mașini pilotam eu, astea sunt parfum, adică oricine le poate conduce.
știi care e povestea cu Niki Lauda? Nu, prima dată a zis-o înainte de sezonul 2002, a zis-o în 2002 și a fost pus să testeze un monopost Jaguar și s-a răsucit cu el. Deci, și faptul că, vezi, Doamne, monoposturile sunt atât de tehnologizate încât pilotul nu poate să mai facă diferența, asta s-a zis și în anii 80 și în anii 90, la începutul anilor 90, când Williams a lansat acele monoposturi FW14B, FW15C și așa mai Mereu s-a departe. spus așa, Iar știi? Asta e datorită acelor plângeri s-a ajuns la modificările drastice de regulament care s-au dovedit a fi fatidice din 1994, când au fost reduse dimensiunile pneurilor, au fost banate sistemele electronice, dimensiunea monopostului a fost redusă, podeaua, difuzorul și așa mai departe. Deci nu este nimic nou în universul nu este Formulei nimic 1 nou și și se leagă de ceea ce important, ziceam eu la început, că istoria se repetă. important În este toate acum cazurile. că FIA încearcă să rezolve problemele, adică cumva ascultă de feedback-ul echipelor. Pe hârtie nu a fost greșit sau nu a fost anormal ceea ce au încercat, pentru că lumea se duce spre electricitate și sustenabilitate și hibrid sau full electric, dacă vrei. Conceptul acesta e normal să dea niște rateuri la început. Important e că, de dragul show-ului, FIA chiar e dispusă să asculte de echipe și să găsească niște soluții și vom vedea după primele 2 etape, cum au zis și ei, ce se va mai întâmpla. Adică o să vină lucrurile astea peste noi, putem să le discutăm și în niște episoade următoare. Paranteză scurtă de final, Niki Lauda ar fi fost ziua lui, pe 22 februarie 1949 s-a născut. Este singurul pilot care a câștigat titluri mondiale cu Ferrari și cu McLaren, care sunt cele mai de succes echipe din istoria Formulei 1. Și tot un fun fact, și acum Fabian chiar o să-ți dau cuvântul, numele de McLaren are origini australiene. Pentru că un străbunic al lui Bruce McLaren a luat acel nume pentru că avea el o relație extraconjugală și, mă rog, și-a schimbat numele, a luat numele după McLaren Vale, care este o regiune cunoscută pentru vinuri. Pentru struguri, așa, viticolă din Australia. Și după aia s-a mutat în Noua Zeelandă și Bruce McLaren neozelandez și l-au și pe Oscar Piastri, să nu uităm asta, singurul pilot australian de pe grilă în 2026, da, că nu e 2025, dar era și în 2025 tot el singurul și poate va reuși el, ceea ce n-au reușit precedensorii săi, Daniel Ricciardo și Mark Webber, și anume să termine pe podium în cursa de casă. Ar fi fost aproape, foarte aproape anul trecut. Și anul trecut, când a greșit în ultimul viraj. Să fim surprins de condițiile meteo existente. Pe ploaie. Ar fi fost aproape. Deci, din 2 puncte de vedere, e o cursă de casă, să zicem, pentru McLaren, dacă ne gândim la istoria lor. Păi și Oscar Piastri, în același timp, dacă te gândești, s-a născut în Melbourne, a crescut în Melbourne, a început cariera de karting în Melbourne și abia după ce a cucerit titlurile naționale, să zic așa, s-a mutat în Europa, pentru că, bineînțeles, epicentrul junioratului, mai ales în karting și în monoposturi gen Feeder Series, este în Europa, da. Da. Este un localnic, este un pseleș băstinaș, sau alogent, de cum vrei să folosești termenii. Da, mă bucur că am putut să discutăm și să aflu și de la voi mai multe în ceea ce privește, să zic așa, ramificațiile istorice ale Australiei, nu numai în Formula 1, ci și prin motorsport, prin piloții pe care țara i-a dat și așa mai departe. Chiar mă bucur că de anul trecut personal Australia s-a întors ca season opener în Formula 1 pentru că are din punctul meu de vedere, un circuit cu o semnificație istorică mai mare și o țară cu o semnificație istorică mai mare. Își are mai mult rostul decât o simplă etapă în Orientul Mijlociu, să spun așa. Și Australia, așa cum ați spus și voi, a servit niște openere foarte bune pe parcursul anilor, dar și Title Deciders. A servit curse foarte bune indiferent de circuit și mai ales acum, cu informații proaspete, cu o nouă eră proaspătă, mai ales cu echipe care probabil au ascuns performanțe în testingul de la Bahrain, va fi destul de interesant de urmărit. Personal, chiar mi-aș dori ca Oscar Piastri să realizeze redemption-ul și să urce pe podium sau să și câștige la cursa de casă, pentru că anul trecut chiar a avut ghinion pe lângă strategie și greșeala în penultima curbă, din care a scăpat cu noroc și a ajuns abia la limita punctelor, dacă nu mă înșel.
De locul 9. Da, locul Terminat 9, 12. asta vreau să zic și eu, locul 9, mi-amintesc și eu. Da. Și sper să existe un redemption și eu cred că această cursă din Australia va fi de urmărit. Vom afla oarecum cine se bate, pentru că da, am spus și ai dreptate că chestia asta cu top 4 echipe a fost și este de mult timp, dar în același timp, de data asta în teste am văzut, să zic așa, o ușoară apropiere față de toate cele 4 echipe în tot felul de condiții, în afară să spunem de faptul că Leclerc a venit și a făcut un dur zdrobitor fix la sfârșitul ultimei zile de testing, dar va fi de văzut, iar pentru cei care ați urmărit acest podcast, vă mulțumim din nou pentru că au urmărit podcasturile noastre, vă mulțumim din nou că ați ajuns la finalul acestui podcast dedicat nu numai, să spun așa, rezumatului testingului din Bahrain, dar și tranziționarea către prima etapă a sezonului și implicațiile Australiei în Formula 1 Motorsport, piloții pe care i-a dat, să zic așa, în adevăratul sens al cuvântului, ramificațiile istorice ale acestui mare premiu bogat, să spun așa. Iar, dragilor, ca de fiecare dată, dacă v-a plăcut acest video, puteți să vă abonați, puteți să ne lăsați o apreciere. Dacă aveți sugestii, puteți să le lăsați în secțiunea de comentarii. Iar până data viitoare, eu, Ionuț și Lucian vă urăm toate cele bune tuturor. Pe curând! La revedere! La La revedere! revedere!